regăsit la un video un pic mai special. E vorba din nou de Super Geekbox, după cum știți de data trecută. Super Geekbox îmi trimite niște cutiuțe cu tot felul de chestii în ele în fiecare lună, da? Și luna asta avem cutiuța de luna octombrie. V-am arătat și luna trecută o cutiuță, va și luna asta o cutiuță. Nu știu ce e înăuntru, dar rămâne să vedem. Să cuțitul ăsta. Așa. Hai să vedem ce e chestia asta. E o drujbă. Ce interesant. E o drujbă. Păi, Doamne. Miroase urât drujba. Dar îmi place că are logo de la Super Geekbox. Are și o chestie, poți să o bagi pe mână. Deci poți să-ți bagi drujba pe mână și să zici că e cam ploștită drujba asta. Normal, bănuiesc că trebuie să stea... Nu, trebuie să stea așa. Bine, dacă o țin așa, cred că bine, cred că merge, dar așa e cam ploștit așa. Dar asta e drujba, interesant. Deci primul item pe care l-avem o drujbă, cred că o spun de decorație prin casă, ceva de genul ăsta, o să fie tare, sau undeva pe aici pe birou. Așa, hai să mai acolo. Următoarea chestie, nu știu ce e asta. O să vedem. E și asta ceva. Deci asta e un Chaos War Series. Ok. Hai să vedem ce e chestiuța asta. E un fel de... Gata, știu despre ce e vorba. E o chestie de aia de pus la gură. Știți cum au gangsterii sau ceva? E o chestie de aia pus la gură, da. Ia. Ceva de genul ăsta trebuie să arate. Da. De acum așa cred că o să filmez videourile cu chestia asta, pentru că e prea tare. Hai să trecem la următorul lucru. Următorul lucru... Hai să vedem ce avem aici. Avem o jucărie! Uite ce drăguță e! Ce tare! Asta e de la Funko. Văd că toate jucăriile sunt de la Funko și e de la Disney. Ce tare! E. Și are biluțe înăuntru sau ceva. Ia uite. Deci super tare, asta o să pun aici pe birou. O să fie super. Chiar îmi place jucărioara. În fiecare de asta primești câte o jucărie de asta. Bine, trebuie să ai... am impresia că... Ia stai așa, cred că sunt mai multe. Deci poate să spice una din astea. Una din astea de aici poate să spice. Dacă ai noroc. Da? Așa. Avem și un tricou. Super tare. În fiecare de asta îți primești câte un tricou și ăsta e cu Joker. Și că și-a rupt Funny Bone. Ce tare e și calitatea tricourilor e foarte bună. Calitatea materialului e foarte bună. Chiar e super. Abia aștept să-l port. Așa. Și hai să vedem următorul lucru pe care îl primim aici. Bineînțeles, ca de obicei, avem o... Da, și să fac. Avem un pin de ăsta super tare de la Super Geekbox. Așa. Hai să vedem. În continuare avem, ca de obicei, carticica aia. Uite, așa ar trebui să arăți tu. Așa ar trebui să arăți tu. După ce ți-ai pus chestia aia și drujba. Alea sunt jucăriile pe care poți să le iei luna asta. Așa. Și mai e ceva aici înăuntru, în afară de asta. Mai sunt două chestii, mai e... Asta e de aia... Ia! Miroase frumos. Ideea de miroase frumos, avem și poliție fundal. Așa. Super tare. Și asta se numește Pop Rocks. Asta
ceva bomboane, cred, nu? Da, așa că vreau să... Cum se desface? Nu se vezi ca de asta pe aici. Ceva... A, știu ce e asta. E praf de la. E praf de la de... Nu știu dacă știți, că ce obțin eu când eram mic era, îți puneai pe limbă și pocnea. Este așa. What the fuck? Oh, Doamne! What the fuck? Tropical Punch. Good. Astea sunt toate chestiile pe care le-am primit. Și da, asta e faza cu Super Geekbox. Dacă vreți și voi ceva de genul ăsta, trebuie să vă abonați la chestia aia în descriere, aveți un link acolo, trebuie să vă abonați. E $12 pe lună sau ceva de genul ăsta. Și vă trimit jucărioare și chestii în fiecare lună. Cam atât cu acest video special. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!